Vrednicului păstor al Bisericii Moldovei și râvnitorului ierarh Varlam, laudă de mulțumire îi aducem noi nevrednici. Slavei sale în ceruri, de unde se roagă pentru cei cântă, bucură-te, Sfinte, ierarhe Varlam, tâlcuitor al Evangheliei. Dumnezeu te-a hărăzit să fii vas ales al Harului Său, căci binecredincioșii tăi părinți de bun neam ți-au sădit în suflet iubirea de Hristos și de învățăturile Lui, încât ai ales să mergi pe calea virtuților și a cunoașterii de Dumnezeu, pentru care ți-aducem aceste laude. Bucură-te celă ce ai fost zămislit ca rod al rugăciunii, bucură-te, floare rară, odrăslită în ținuturile neamțului! Bucură-te că la botez ai primit numele Marelui Vasile! Bucură-te, mângâiere pentru bunii tăi părinți! Bucură-te că din pruncie sufletul tău a fost locaș al Duhului Sfânt! Bucură-te că ai ascultat pe Îngerul Păzitor, care ți-a călăuzit pașii copilăriei! Bucură-te că dragostea de Dumnezeu a împodobit chipul tău! Bucură-te, minte trează și înțelepțită de Duhul Sfânt! Bucură-te, suflet luminat de Soarele Hristos! Bucură-te că far călăuzitor ți-a fost dreapta credință! Bucură-te, Cel ce te-a hrănit din dulceața Sfintelor Scripturi! Bucură-te, Cel ce nu ți-a lipit inima de deșertăciunele lumii! Bucură-te, Sfinte Ierarhe Varlam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos! Bucură-te, Sfinte Ierarhe Varlam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos! Credința cea dreaptă având, ai făcut-o lucrătoare prin iubire în sufletul tău și, luminat fiind de harul Duhului Sfânt, ai trăit pe pământ încă din fragedă pruncie, asemenea îngerilor, cântând neîncetat lui Dumnezeu, Cel întreime lăudat. Aleluia! Ascultând cuvântul lui Hristos care zice, Cel ce voiește să vină după mine, să se lepede de sine și să-mi urmeze, prin voia lui Dumnezeu ai părăsit casa părintească și asemenea prorocului Iliu, aricând la pârâul Cherit, te-ai adăpostit la schitul Zosim pe valea secului pentru a te dărui vieții zihăstrești plăcută lui Dumnezeu. Minunându-ne de buna ta alegere, îți cântăm unele ca acestea. Bucură-te, doritor de viață isihasă, bucură-te că ai dorit primirea îngerescului chip,
Bucură-te, următor și împlinitor al poruncilor lui Hristos! Bucură-te, vas ales în care s-a turnat apa Duhului Sfânt! Bucură-te, candela aprinsă în obștea schitului Zosin! Bucură-te, piatră zidită pe piatra Hristos! Bucură-te, tânăr iubitor de nevoință! Bucură-te, suflet luminat de razele iubirii dumnezeiești! Bucură-te, pusnic, vrednic și înger într-aripat! Bucură-te, viață plăcută lui Dumnezeu și oamenilor! Bucură-te, minte plină de înțelepciune dumnezeiască! Bucură-te că ți-ai împodobit viața cu sfintele osteneli! Bucură-te, sfinte ierarhe Varlaam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos! Bucură-te, sfinte ierarhe Varlaam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos! Înzestratele Dumnezeu cu minte veghetoare și înțeleaptă, fericite părinte, te-ai arătat sârguitor împletind ostenerile călugărești cu deprinderea limbilor în care s-au scris învățăturile și dogmele sfinților părinți. Drept aceea ai tâlcuit în limba poporului tău, din înțelepciunea Sfântului Ioan Scărarul, cântându-i Dumnezeu, Aliluia! Lumina voastră înaintea oamenilor, ca ei văzând faptele voastre cele bune, să slăvească pe Dumnezeu care este în ceruri. Tu, Sfinte Varlaam, aprinzându-te din lumina lui Hristos, te-ai făcut lumină pentru cei din vremea ta, încât numele tău a fost cunoscut în toate ținuturile Moldovei, și toți se minunau de înțelepciunea dată ție de Dumnezeu, pentru care noi te lăudăm zicând. Bucură-te, lumina aprinsă din lumina lui Hristos, bucură-te întruchiparea virtuților creștinești, bucură-te râu de apă vie spre viața cea veșnică, bucură-te fântână din care se adapă cei însetați de învățături, bucură-te, hrană duhovnicească pentru cei flămânzi de dreptate! Bucură-te, tâlcuitor al învățăturilor sfinților părinți! Bucură-te, dătător de liniște sufletească! Bucură-te, aducător de pace din pacea lui Hristos! Bucură-te, pildă monahilor și credincioșilor evlavioși! Bucură-te, îndreptător credinței și chip blândeților! Bucură-te, învățător al înfrânării și ajutător al neputincioșilor! Bucură-te, cel ce aduci nădejde și căldură sufletească! Bucură-te, sfinte ierarhie Varlaam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos! Bucură-te, sfinte ierarhie Varlaam, tâlcuitor al Evangheliei! Când sfednic de încredere al voievozilor timpului tău, aceștia ți-au încredințat soliri în alte țări, pe care le-ai împlinit cum se cuvine, fără ca grijile lumii să-ți răpească din minte, smerita cugetare, rugăciunea curată și gândul la Dumnezeu, căruia îi cântai neîncetat. Aliluia! Aleluia! Dumnezeu cel negrăit și necuprins cu gândul nevăzut, ne-a ajuns pururea fiind și același fiind, de la care vine toată darea cea bună și tot adevărul, te-a ales pe tine să fii păstor al Bisericii Moldovei, drept aceea domnitorul țării și sfetnicii săi, următori făcându-se sfatului celui atotputernic,
Te-au rânduit păstor al turmei celei cuvântătoare iubitoare de Hristos, încredințându-ți stoiacul vlădicesc de la Iași, minunându-ne de darul pe care ți l-a dat de la Dumnezeu, îți cântăm așa. Bucură-te, vrednicule păstor al Bisericii Moldovei, bucură-te, arhierească slujire, prin care ți-ai împodobit haina sufletului, bucură-te, dreptar al slujirii arhierești, bucură-te, ales al lui Dumnezeu, cel întreime lăudat, bucură-te, învățător, păstor și sfințitor al credincioșilor, bucură-te, propovăduitor al Evangheliei lui Hristos, bucură-te, slujitor al adevărului și om al dreptății, bucură-te, potir în care s-a turnat harul Duhului Sfânt, bucură-te, glasul cuvântului auzit în Biserica Moldovei, bucură-te, rob al lui Hristos și prieten al sfinților, bucură-te, prea-nțelept semănător al cuvintelor mântuitoare, bucură-te, uns al lui Hristos și urmaș al apostolilor, bucură-te, sfinte ierarhie Valaam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos. Bucură-te, sfinte ierarhie Valaam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos. Încredințându-ți se tronul vrednicilor mitropoliți al Moldovei, ierarhie Valaam, plin de putere dumnezeiască, ai rânduit cu bună chipzuință toată lucrarea bisericii și nu te-ai despărțit de ostenelile călugărești, ci cu multă dragoste ai împletit munca și rugăciunea ca să dobândești harul lui Dumnezeu cântând Aleluia! Dumnezeu, ai primit, bunule păstor, nu numai pentru a chivernisi viața Bisericii Moldovei, ci și pentru a mărturisi credința cea dreaptă a Mântuitorului Hristos, căci te-ai arătat limbă grăitoare a înaltei teologii, propovăduind lumii dreapta cinstire de Dumnezeu, apărându-o de învățăturile ereticești. Pentru aceasta te cinstim și te lăudăm zicând: bucură-te, raza teologiei care a luminat sufletul, bucură-te, risipitor al întunericului eresurilor, bucură-te, cuget împărtășit cu înțelepciune dumnezeiască, bucură-te, oglindă fără pată a lucrării lui Dumnezeu, bucură-te, râu al lui Dumnezeu prin care curge harul, bucură-te, cel ce miresmezi ortodoxia cu dumnezeieștile cuvinte, bucură-te, apărătorule fierbinte al dreptei credințe, bucură-te, alăută a Duhului Sfânt, bucură-te, grai cu răsunet plăcut al tâlcuirilor Sfintei Scripturi, bucură-te, ierarh înțelept și păstor milostiv, bucură-te, cel ce ai îndepărtat învățăturile cele greșite, bucură-te, cel ce ai vestit minunile lui Dumnezeu! Bucură-te, sfinte ierarhie Varlaam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos! Bucură-te, sfinte ierarhie Varlaam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos! Lucrarea învățătorească din Biserica lui Hristos a împlinit-o cu multă râvnă, sfinte ierarhie Varlaam, încât glasul tău înțelepțit de Dumnezeu s-a auzit în toată ortodoxia, iar păstoriții tăi s-au împărtășit din înțelepciunea ta, mulțumind lui Dumnezeu și cântând Aleluia! Aleluia! Luminat fiind de Dumnezeu, ai tăcuit cuvintele vieții veșnice ale Evangheliei lui Hristos. Cazania ta, prea luminată ierarhie, a devenit izvor de învățătură spre cunoașterea lui Dumnezeu pentru întreg poporul din toate provinciile românești.
Drept aceea, socotindu-te apostol și dascăl al neamului nostru, te lăudăm zicând: Bucură-te, ctitorul cărții românești de învățătură, bucură-te, tâlcuitor inspirat al Evangheliei, bucură-te, cunoscător al tainelor Sfintei Scripturi, bucură-te, luminător al poporului român, bucură-te, apărător la drepte credințe, bucură-te, vrednic urmaș al apostolilor, bucură-te, vas ales al Duhului Sfânt, bucură-te, trâmbiță de aur a dumnezeieștilor glăsuiri, bucură-te, stâncă neclintită în calea furtunilor, bucură-te, ritor înțelept al cuvântului, bucură-te, ostenitor, împreună cu Sfântul Ierarh pentru movilă, bucură-te, amvon al Sfintei Înțelepciuni, bucură-te, Sfinte Ierarh Evarlam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Ierarh Evarlam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos. Tulburată fiind biserica drept măritoare de învățături străine, la sinodul de la Iași, ca oarecând la sinoadele ecumenice, s-a lămurit dreapta credință, tu, Sfinte Ierarh Evarlam, ai fost diriguitorul acestui sinod, dând slavă lui Dumnezeu și cântând: Aleluia! Ierarhii sinodului de la Iași s-au arătat apărători ai credinței cele drepte și luptători pentru unitate bisericii ortodoxe, iar cu luminarea Sfântului Duh au cercetat mărturisirea de credință a Sfântului Mitropolit Petru Movilă, care a fost apoi îndreptar pentru toată ortodoxia, ca unul ce ai fost înțelept diriguitor al sinodului. Sfinte Ierarh Evarlam, primește de la noi această cântare. Bucură-te, laudă strălucită a ierarhilor, bucură-te, dumnezeiesc apărător al adevăratei credințe, bucură-te, stâlp neclintit al bisericii drept măritoare, bucură-te, diriguitor al sinodului de la Iași, bucură-te, mărturisitor statornic al sfintelor taine, bucură-te, ochi veghetor al bisericii, bucură-te, privighetoare a ortodoxiei, cea frumos glăsuitoare, bucură-te, vultur al teologiei cele înalte, bucură-te, dască iscusit al preoțimii, bucură-te, povățuitor al monahilor, bucură-te, fulger care risipești nori întunecați a ieresurilor, bucură-te, păstor luminat al credincioșilor, bucură-te, Sfinte Ierarh Evarlam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Ierarh Evarlam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos. Împreună cu Vasile Voievod, te-ai îngrijit, Sfinte Ierarh, ca să aduci în biserica Sfinților Trei Ierarhi din Iași, pe care tu însuți ai sfințit-o, moaștele sfinte cuvioasei Maicii noastre Parascheva, cea mult folositoare, așezându-le în prea frumoasă ctitorie, împreună cu tot poporul, cu multe evlavie, ai cântat lui Dumnezeu, cel minunat întru sfinții săi, aleluia! Aleluia! Slujitor al Preasfintei Trăim, cinstitor, neîndoielnic al Preasfintei Născătoare de Dumnezeu și prieten al Sfinților, nu ai precetat, Părinte, a înnoi locașurile închinatelor, în care ai propovăduit cu timp și fără timp cuvântul Mântuitorului Hristos. Pentru aceasta îți cântăm. Bucură-te că ai fost pătruns de harul Sfintei Trăim, bucură-te, Cel ce dai lumină oamenilor din lumina lui Hristos,
Bucură-te, Cel ce împarți daruri cerești prin darul Duhului Sfânt. Bucură-te, prieten al ierarhilor, cuvioșilor și mucenicilor. Bucură-te, păstorule, cel harnic al turmei lui Hristos. Bucură-te, cel lăudat împreună cu sfinții ierarhi, Petru Movil al Chievului și Dosoftei al Moldovei. Bucură-te, cel împreună cinstit cu toți sfinții români. Bucură-te, sfetnicul de taină al lui Vasile Voievod. Bucură-te, bogăție de sfântă înțelepciune. Bucură-te, vedere pătrunzătoare a tainelor dumnezeiești. Bucură-te, albină căutătoare de nectar duhovnicesc. Bucură-te, apărător și sprijinitor al poporului obidit. Bucură-te, sfinte ierarhi Varlam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos. Bucură-te, sfinte ierarhi Varlam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos. Credința cea dreaptă păzind, călătoria săvârșind, bogat în fapte bune, ierarhie Varlam, după voia lui Dumnezeu te-ai întors la mănăstirea Secu, unde ți-ai dat sufletul în mâinile dreptului judecător și primind cununa neveșteșită a slavei sale, ai mulțumit cântându-i Aliluia! Botezătorul de la mănăstirea Secu, izvorăște lumină și vindecări pentru aceia de veacuri monahii iscusiți și răbnitori, țin aprinsă candela rugăciunilor în biserica odihnei tale, acelora și nouă cere de la Dumnezeu ajutor și ocrotire ca să-ți cântăm. Bucură-te, ocrotitorul și ajutătorul viețuitorilor mănăstirii Secu! Bucură-te, cel ce unești cele de jos cu cele de sus! Bucură-te, cel numărat în soborul sfinților nemțeni! Bucură-te, slugă bună și credincioasă, primită în bucuria Stăpânului Hristos! Bucură-te, cel care neîncetat ai purtat grijă de păstoriții tăi! Bucură-te, Cel ce petreci în lumina negrăită a slavei lui Dumnezeu! Bucură-te, Cel ce trimiți binecuvântare pe pământ! Bucură-te, Cel ce ți-ai săvârșit viața slujind lui Hristos! Bucură-te, Cel ce ai fost îmbrăcat cu haină de lumină! Bucură-te că împreună cu Maica Domnului și cu toți sfinții te odihnești în cămara lui Hristos! Bucură-te, ierarhi, viitor de țară și de neam! Bucură-te că toți credincioșii te cinstesc după cuvință! Bucură-te, sfinte ierarhi Varlam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos! Bucură-te, sfinte ierarhi Varlam, tâlcuitor al Evangheliei! Pe care l-ai mărturisit ca Domn și Dumnezeu și Mântuitor al lumii, îl vezi acum față către față în împărăția cerurilor și te bucuri de slava cea negrăită a luminii celei întreiți strălucitoare, pregătită din veci celor care au iubit pe pământ bunăcuvința casei sale, îndulcindu-te, sfinte, de darurile cerești, împreună cu îngerii cânți, Aliluia! Aliluia! Lăudăm nevoințele tale, preanțelepte Varlam, cinstim sfintele tale moaște, urmăm sfaturile și învățăturile tale, lăsate nouă moștenire, cântăm cu bucurie în cununarea ta în ceruri și cu o sârdie te rugăm, Sfinte Părinte, să ne ajuți în vremea necazurilor și a ispitelor ce ne vin de la trup, de la lume și de la diavol, ca să putem cânta.
Bucură-te, rugătorule, pentru mântuirea sufletelor noastre. Bucură-te, vindecătorule, de boli al celor care se roagă cu credință. Bucură-te, ocrotitor al monahilor și al sihaștrilor. Bucură-te, sprijinitor al săracilor și al văduvelor. Bucură-te, înțelept povățuitor al tinerilor. Bucură-te, ajutător al orfanilor și al străinilor. Bucură-te, dezlegător al blestemelor și jurămintelor. Bucură-te, risipitor al întunericului minciunii. Bucură-te, aducător de belșug duhovnicesc. Bucură-te, liman al celor pierduți în vâltoarea ispitelor. Bucură-te, mângâiere a celor întristați și desnădăjduiți. Bucură-te, purtătorule de Dumnezeu. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Varlaam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Varlaam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos. Cum vom putea să te lăudăm după cuvință pentru virtuțile tale, Sfinte Părinte, noi care nu ne-am sârguit îndeajuns să ne apropiem de dragostea lui Hristos, așa cum Tu ai făcut? De aceea te rugăm să ceri de la Dumnezeu îndurare, milă și har pentru noi, ca să putem cânta împreună cu tine, Aliluia! Aliluia! Te rugăm, Sfinte Ierarhii, să ne ajuți să păstra neatinsă de rătăciri credința strămoșească și toate predaniile ei. Te rugăm, Părinte, să trimiți de la Dumnezeu păstorilor noștri înțelepciune și multă stăruință în lucrarea încredințată lor de Hristos. Cere prealuminate de la Dumnezeu să apere țara noastră de primejdi și necazuri, iar nouă să ne dăruiască evlavie pentru a-ți cânta. Bucură-te, podoabă neprețuită a bisericii strămoșești, bucură-te, mărturisitor al lui Hristos, bucură-te, lauda monahilor nemțeni și bucuria credincioșilor, bucură-te, rugător pentru mântuirea sufletelor noastre, bucură-te, floare răsădită în grădina Maicii Domnului, bucură-te, săvârșitor al faptelor bune, bucură-te, făclie care luminezi calea spre Hristos, bucură-te, chip plin de har dumnezeiesc, bucură-te, suflet scăldat în lumină cerească, bucură-te, sfânt între ierarhii Moldovei, bucură-te, întărirea credincioșilor și mângâierea celor păcătoși, bucură-te, Cel ce ești în ceruri, rugător către Domnul. Bucură-te, Sfinte Ierarhie Varlaam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Ierarhie Varlaam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos. Minunat este Dumnezeu între Sfinții Săi, dar cu adevărat minunat ești și Tu, Sfinte Ierarhie Varlaam, între Sfinții neamului nostru românesc, binecuvântat de Dumnezeu pentru rugăciunile Sfinților Lui. Știm, Sfinte Părinte, că moaștele Tale ocrotesc glia țării noastre, iar învățătura Ta sporește credința fiilor neamului, care luând pildă de la Tine, cântă lui Dumnezeu, Celui ce Te-a preamărit. Aleluia! Aleluia! Soborul ierarhilor, cetele preoților și ale monahilor și obștea binecredincioșilor nu vor înceta a vesti faptele Tale, săvârșite pentru poporul din care ai răsărit și pentru biserica lui Hristos, pe care ai slujit-o cu dragoste. Nădăjduim, Sfinte Ierarhie,
că nu vei înceta să fii rugător fierbinte la bunul Dumnezeu, ca să ocrotească de toată primejdia pe cei care săvârșesc cu dragoste sfântă pomenirea ta și îți cântă. Bucură-te, arhipăstor iubit de toată suflarea românească, bucură-te, străjeri care veghezi la hotarele țării noastre, bucură-te împreună, vorbitorule, cu îngerii în ceruri, bucură-te, fierbinte ajutător, celor ce poartă numele tău, bucură-te, povățuitor al voievozilor și al conducătorilor evlavioși, bucură-te, propovăduitor binecuvântat de Dumnezeu, bucură-te, cel cinstit de întreg neamul românesc, bucură-te, cel ce a adunat nectar din florile Sfintei Scripturi, bucură-te, cel ce te hrănești din bunătățile raiului, bucură-te, cel ce strălucești în ceata ierarhilor, bucură-te, prieten și casnic al lui Dumnezeu, bucură-te, cel ce ne ajuți în zilele sfârșitului nostru, bucură-te, Sfinte Ierarhie Varlam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Ierarhie Varlam, tâlcuitor al Evangheliei lui Hristos. O, întru tot lăudate, Ierarhia lui Hristos Varlam, Sfânt Mitropolit al Ortodoxiei Românești, trimis ai fost de Dumnezeu la vreme de strâmtorare să fie mărturisitor și apărător al credinței strămoșești nouă, celor ce săvârșim cu dragoste sfântă pomenirea ta, roagă-te lui Dumnezeu să ne dăruiască izbăvire din nevoi și din necazuri, iar la vremea sfârșitului să ne primească la limanul mântuirii și împreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Sfinte Ierarhie Varlam, înțelept arhipăstor și învățător al nostru, primește rugăciunea noastră cea smerită, grăbește și ne ajută celor ce ne închinăm sfinte icoane tale cu credință și cu dragoste. Întărește-ne dreapta credință, stinge răzvrătirile eresurilor și depărtează de la noi certurile și dezbinările, ura și defăimarea. Ocrotește țara în care se pomenește numele Tău. Păzește mănăstirile, orașele și satele și pe fiii neamului nostru românesc de foamete, de cutremur, de potop, de secetă, de bolile cele aducătoare de moarte, de necazuri și de toată reaua întâmplare. Roagă-L pe Hristos Domnul să dăruiască tuturor pace și bucurie sfântă, bunăstare poporului, ploaie aducătoare de roade, binecuvântare în familii, iubire unul față de altul, încredere și dragoste între frați, răbdare, spor duhovnicesc credincioșilor, ascultare și smerită cugetare călugărilor, dreaptă chipzuință preoților, înțelepciune și râvnă ierarhilor, ca să păstorească cu sfințenie poporul credincios, urmând pilda ta, ajută-ne, Sfinte, în vremea sfârșitului nostru să aflăm milă și har de la Dumnezeu, iar la dreapta judecată să ne ierte și să ne așeze în ceata celor mântuiți, ca să ne bucurăm împreună cu îngerii, slăvim pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, treimea cea de o ființă și nedespărțită în vecii vecilor. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin! Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Părinte, bine!
adevăratul Dumnezeul nostru pentru rugăciunile preacurate Maice sale, ale Sfinte Cuvioase și mult milostive Maice noastre Parascheva, cu ale Sfântului Ierarh Varlaam, Mitropolitul Moldovei, a cărei sfântă pomenire o săvârșim, ale Sfinților Preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri și cu ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Amin.